Salutare și bine v-ați la un nou episod. Astăzi suntem cu Eddie. Nu Eddie? Ok, bro. Hai să intrăm pe mapa mea cea mai... Bă, să intrăm pe Murdered. Murder. Adică Murder Mister. Ce zici? Haide să mișcăm Ninja Warzone ăla. Dar hai să spun pe unul, vrei să Uite ăsta, vrei? nu vreau nimic. Hai să facem un război. Bă, deja am dat un tycoon. Adică... Ce mati e fără ăsta? Ia... Nu. Mamă, ce tare îi! Ce mă face? Mă, eu vreau să fac mapă sau... Pe mapa mea? Dacă vrei să ne jucăm, Mamă, ce dracu? bine, nu, hai pe mapa mea. Mamă! Da, cum stai? One life's life was the fine life. Ei, n-am putea. Haide. Vreau să fac Cine e Mati Gamer ăla? Bă, cine e Mati Gamer? Nu știu! Este sau nu? Da, mi apare că e prieten cu mine, dar nu știu cine. Lasă! Mamă, mi-a buguit mapa. Lasă-l în pace! Hai să facem război. Bă, hai să-l omorâm. Unde-i țiganul? Cine e ăsta? Pache! Pache, bă. Mamă, ce... Mamă, știi ce aghiu are în curul ăla? Eu l-am Hai, pe el. Bă, nu! Bine. Deci nu V1, V1, nu? Florin, cum faci? Acolo. Se vede că a primit un Ion banii pușchi. Că a spus... Cap. A spus una Oana, O, nigă. i-a primit. O, nigă. O, ia, Eddie. Uite ăla. Ce bani, mă, pensia? Da. Nu ți-au dat atunci ursul? Nu ți-au dat ursul? Eu am luat-o, dar pușcă n-am avut. Ce-a bun? Că Ion i-a primit bani. Nu, Cuscă. Tu cum să-i primesc pe Ion bani? Cine-i dau ei bani? Nu știu, așa, acum a dat telefon cu Ana mai din măria care e pus și n-a răspuns. Înțelegi, mă, da? Minte-mă, nu, A fost târziu până când a venit ea de acolo de la Zine. Nu vă jucați cu mine. Bă, de unde să știu că am parașuta? Întreb tu și dacă i-a primit, te duci și ei. Ea nu știu. Cine? Bă, dai cu grenadă. Grenade. Distruge-l. Eddie, îi facem o sinucidere. Nu ăsta. Knife. Bun. Bro, de ce trag? Stai, bro.
zice ăla ceva în chat. Stop, guys. Please. Alert. Bă, vino să vezi cum face Mona Lisa Did. Uite aici, vino cu apă, bă. Bă, veniți încoa să vezi cum face Mona Lisa. Edi, vino încoa, e special pentru tine. Face dud. Bă. Bă, să vezi ce mașină mi-au eu. Asta cred că nu e mașină. Cred că asta nu e nici un lucru. Uitați-vă la meșcheria mea. Meșcheria lui balena mea. Dacă vă dau un telefon. Fără motoreta. Bă, eu filmez de 6 minute. Numai oameni mari cu 100 de kg. Wow! Bă, bine, nu dau, nu. Team, bro, ți-am zis. Bă, Maniel, până iese flenca. Bă, dă-i Maniel, mă, pișatule. Dă-i, mă. Și da, cam cu atâta pentru episodul de azi. La revedere. Pa, pa. Pa, Edi, zi pa.